the Prime Minister of the Portuguese Republic, His Excellency Mr. António Costa, and the Prime Minister of Romania, His Excellency Mr. Nicolae Ionel Ciucă. I think this is mine. Yeah. António. His Excellency Mr. Klaus Iohannis, the President of Romania, is invited to address the audience. Domnule prim-ministru Costa, domnule prim-ministru Ciucă, dragi militari, doamnelor și domnilor, dear Prime Minister Costa, Prime Minister Ciucă, dear soldiers, ladies and gentlemen, România și Portugalia sunt țări prietene care împărtășesc valorile democratice și care au interese comune de securitate, pace și prosperitate. Am avut astăzi discuții foarte bune cu domnul prim-ministru Costa, în cadrul cărora am evidențiat convingerea că vom dezvolta cooperarea noastră bilaterală, inclusiv în domeniul apărării. Domnule prim-ministru, vă adresez mulțumiri pentru prezența militarilor portughezi în România. Dragi militari, bine ați venit! Romania and Portugal are friendly countries and share democratic values and common interests of security, peace and prosperity. Today, I had very good discussions with Prime Minister Costa, during which we highlighted our determination to develop the bilateral cooperation, including in the field of defense. Prime Minister, dear António, thank you for the presence of the Portuguese military personnel in Romania. Welcome, dear soldiers. Românii apreciază solidaritatea de care dați dovadă prin angajamentul de a vă alătura militarilor noștri și celorlalți aliați din cadrul Brigăzii Multinaționale Sud-Est. Consolidăm astfel securitatea regiunii Mării Negre și a spațiului euroatlantic. România și Portugalia se coordonează de asemenea cu succes pentru consolidarea apărării și pe flancul sudic. The Romanians appreciate the solidarity that you prove by your commitment to join our military and the other allies within the Southeast Multinational Brigade. Thus, we are strengthening the security of the Black Sea region and that of the Euro-Atlantic area as a whole. Romania and Portugal are also successfully coordinating in strengthening the defense on the southern flank as well. Războiul Federației Ruse împotriva Ucrainei ne-a pus în fața unei noi realități strategice. Am reacționat și vom continua să reacționăm unitar, curajos și hotărât în cadrul NATO, prin întărirea posturii de descurajare și apărare pe flancul estic, în special în regiunea Mării Negre. We are now facing a new strategic reality because of the Russian Federation's war against Ukraine. We have been united, courageous and resolute in our reaction within NATO by strengthening the deterrence and defense posture on the eastern flank, especially in the Black Sea region. Deciziile și acțiunile noastre comune în cadrul Alianței Nord-Atlantice, inclusiv prezența dumneavoastră aici, dovedesc hotărârea și operativitatea care definesc NATO și pe noi ca aliați.
Our joint decisions and actions within the North Atlantic Alliance, including your presence here, are proof of the determination and the high readiness that define NATO and us as allies. Doamnelor și domnilor, în anul 2014, după anexarea ilegală a peninsulei Crimea de către Federația Rusă, am început împreună procesul amplu de adaptare a alianței la un mediu de securitate volatil și impredictibil. Ladies and gentlemen, in 2014, following the illegal annexation of the Crimean Peninsula by the Russian Federation, we began the overarching process of NATO's adaptation to a volatile and unpredictable security environment. În acel context, am pus bazele unei prezențe robuste a NATO pe flancul estic, în domeniile terestru, aerian și maritim, așa numita prezență aliată înaintată, forward presence. În urma acelor decizii au fost înființate și operaționalizate pe teritoriul României o serie de structuri NATO, inclusiv Brigada Multinațională Sud-Est de la Craiova, căreia i s-au alăturat militarii portughezi. In that context, we laid the foundations of a robust land, air, and maritime presence of NATO on the eastern flank, the so-called Allied Forward Presence. Following those decisions, a range of NATO structures were established and became operational in Romania, including the Southeast Multinational Brigade in Craiova, which is now welcoming the Portuguese soldiers. Realitatea actuală, mult mai brutală decât cea din anul 2014, ne determină să mergem mai departe în eforturile noastre comune de consolidare a apărării NATO în regiunea Mării Negre. The current reality, tougher than that in 2014, drives us to move forward in our joint effort to strengthen NATO's defense in the Black Sea region. Am convingerea că în cadrul summitului NATO de la Madrid, de luna viitoare, vom decide noi direcții comune de efort și ne vom asuma noi angajamente substanțiale pentru resetarea consistentă a posturii aliate de descurajare și apărare pe flancul estic pe termen mediu și lung, în beneficiul securității globale. I trust that during the NATO summit in Madrid next month, we will decide new common directions of effort and make new substantial commitments to consistently reset the Allied posture of deterrence and defense on the eastern flank in medium to long term to the benefit of global security. Dragi militari aliați, datorită dumneavoastră, alianța este eficientă în îmbunătățirea securității noastre comune. Alături de ceilalți aliați prezenți în România, inclusiv efecte ale forței de răspuns a NATO, oferiți exemplul reacției prompte și solide a alianței la schimbările mediului de securitate. Dear allied soldiers, thanks to you, the alliance is effective in improving our common security. Together with the other allies in Romania, including NATO Response Force, you are the example of the prompt and strong reaction of the alliance to the changes in the security environment. Adresez mulțumiri Portugaliei și pentru excelenta cooperare în ceea ce privește modernizarea forțelor aeriene ale României. Suntem totodată deschiși și interesați de contribuția Portugaliei la misiuni de poliție aeriană în România și pe flancul estic. I would also like to thank Portugal for the excellent cooperation in modernizing the Romanian Air Force. We are also open and interested in Portugal's contribution to air policing missions in Romania and on the eastern flank. Domnule Prim-ministru Costa,
Vă mulțumesc încă o dată pentru contribuția importantă a militarilor portughezi care s-au aflat și care se află pe teritoriul României și care consolidează prietenia dintre națiunile noastre. Prime Minister Costa, dear António, thank you once again for the important contribution of the Portuguese military who have been and are present on the Romanian territory. They are strengthening the friendship between our nations. Dragi militari aliați, vă doresc succes în toate misiunile pe care le veți îndeplini. Dear allied soldiers, I wish you success in all your missions. Vă mulțumesc. Thank you. His Excellency Mr. António Costa, Prime Minister of the Portuguese Republic, is invited to address the audience. Mr. President, dear Prime Minister, Senhora Ministra da Defesa Nacional, Senhor Secretário de Estado, Senhor General-Chefe de Estado-Maior do Exército, Senhora Embaixadora, civilian and military authorities of both Romania and Portugal, Portuguese and Romanian soldiers present at this parade. By brutally attacking a peaceful country, Russia's aggression shattered peace in Europe and has been causing the greatest humanitarian crisis in the European continent since World War II. The world is witnessing a total disregard for the loss of life and human suffering. Being a close neighbor of Ukraine, I praise Romania for its outstanding contributions and efforts in the first line of response to this humanitarian crisis. The outbreak of the conflict in Ukraine following the Russian invasion on the 24th of February has caused a significant change in the security of Europe and the world. That same day, in order to strengthen NATO's deterrence and defense posture, the Alliance Eastern Sector, Portugal approved the deployment of Portuguese forces to Romania. With the reinforcement of NATO security activities in the eastern flank, allies sent a powerful message to Russia. An attack against one ally is to be considered as an attack against them all. This way, we make clear to Russia that there is a high price to pay for aggression against any NATO ally. Russian leadership must have no doubt about our unity and resolve to defend every single inch of NATO's territory and our joint commitment to Article 5 of the Treaty of Washington. Portugal and Romania have a long and a very successful story of bilateral defense cooperation, as well as on a multilateral basis in the framework of NATO, the United Nations, and the European Union, working side by side in many places around the world. Mr. President, on this special occasion, I want to thank you for the incredible warm welcome of the Romanian civilian and military authorities to our troops deployed here in Caracal. Your most distinguished presence in this ceremony, as well as the presence of His Excellency, the Prime Minister, and other important Romanian civilian authorities, is indeed a great honor and privilege for the Portuguese soldiers who are deployed here in Romania. I also
want to commend the great professionalism of the Romanian armed forces that made the integration of our contingent very easy. I'm sure that by working together, the forces of our two countries will greatly improve their interoperability and increase their operational capacity, making them able to deal together with the threats we face today. Allow me now to say a few words in Portuguese for the Portuguese troops. Há cerca de 2 meses, quando vos visitei em Santa Margarida, acompanhei os vossos treinos de preparação e comprometi-me a tão breve quanto possível poder visitar-vos aqui em Caracal. Aqui estou a cumprir esse compromisso, mas mais importante do que cumprir o meu compromisso, a transmitir o agradecimento do povo português, de todas e todos os nossos cidadãos, pela forma como prestigiam o nome de Portugal, honram o nosso compromisso internacional no quadro da NATO e contribuem com o vosso trabalho, com o risco de sacrifício da vossa vida para a segurança coletiva de todos os países da NATO. Através de vós, dirijo uma palavra muito especial, de carinho, para com as vossas famílias, os vossos mães e pais, mulheres e filhos, outros amigos, que seguramente, à distância, estão aqui convosco e, ao verem na televisão as brutais imagens da guerra que decorre na Ucrânia, sofrem com maior ansiedade por aquilo que é a vossa missão aqui na Roménia. A NATO é uma aliança defensiva. Não busca a guerra e procura a paz. A vossa missão aqui é ao garantir o respeito pelo direito internacional, de assegurar a soberania de cada um dos Estados-membros da NATO, a sua integridade territorial, contribuírem para que a paz se mantenha no território da NATO e chegue tão cedo quanto possível ao território martirizado da Ucrânia invadida pela Rússia. Sim, é uma missão militar, mas é uma missão militar para construir e reforçar as forças da guerra. Quero, por isso, desejar a cada um e a cada uma de vós as maiores felicidades no desempenho desta missão. Certo que estou que, como sempre acontece, honrarão o bom nome de Portugal e das gloriosas Forças Armadas Portuguesas. Mr. President, dear Prime Minister, I assure you that Portugal will remain a trusted contributor to the common security of our community of shared values, linking from the west coast of the Atlantic to the eastern border of our alliance in the defense of democracy, freedom, the rules-based international order, and the right of every person to lead a peaceful and decent life. Let me finish by reaffirming that Portugal will always stand on the Romanian side, supporting a very cherished ally to whom we are united by the strongest bonds of friendship, culture, and common interest. Thank you very much. Muito obrigado. Obrigado. His Excellency Mr. Nicolae Ionel Ciucă, Prime Minister of Romania, is invited to address the audience.
Excelența voastră, domnule președinte Klaus Iohannis, domnule prim-ministru António Costa, dragi militari, Your Excellency Mr. President Klaus Iohannis, Prime Minister António Costa, dear soldiers, în acest context foarte complicat și provocator pentru noi toți, generat de agresiunea ilegală, neprovocată și masivă a Rusiei împotriva Ucrainei, România a condamnat invazia și încălcarea dreptului internațional. În același timp, am avut ocazia să vedem în timp real funcționarea alianței noastre într-o criză complexă, precum și expresiile de solidaritate pe care aliații și partenerii noștri din Uniunea Europeană ni le-au dovedit. In this very complicated and challenging context for all of us, generated by the illegal, unprovoked and massive aggression of Russia against Ukraine, Romania condemned the invasion and the breach of international law. At the same time, we had the opportunity of seeing the functioning of our alliance in real time in a complex crisis, as well as the expression of solidarity that our allies and partners from European Union proved us. Portugalia a acceptat să ne ofere o contribuție generoasă și suntem foarte recunoscători pentru asta. Participarea dumneavoastră, domnule prim-ministru, la activitățile de vigilență sporită din România este de o importanță majoră pentru noi, dovadă de înaltă solidaritate și prietenie. Prezența soldaților portughezi aici la Caracal este și demonstrația vie că NATO este alături de toate statele membre, indiferent unde sunt situate geografic în zona transatlantică. Portugal has accepted to offer us a generous contribution, and we are very thankful for that. The participation of your country, Mr. Prime Minister, in the enhanced vigilance activities in Romania, it's of major importance for us, a proof of high solidarity and friendship. The presence of the Portuguese soldiers here in Caracal is also the vivid demonstration that NATO stands together with all member states, no matter where they are located in the transatlantic area. Îmi exprim satisfacția pentru agenda noastră de apărare bilaterală, bogată, și pentru cooperarea puternică în cadrul Alianței Nord-Atlantice. Aș dori să mulțumesc Portugaliei pentru contribuția substanțială la structurile multinaționale din România, la fel cum apreciez profund, de asemenea, participarea Portugaliei la măsurile de vigilență sporită în România. Acest lucru ar putea servi drept exemplu pentru contribuții similare din partea altor aliați. I express my satisfaction for our rich bilateral defense agenda and strong cooperation as NATO allies. I would like to thank Portugal for the substantive contribution to the multinational structures in Romania, as I will also deeply appreciate the participation of Portugal in the enhanced vigilance measures in Romania. This could serve as an example for similar contributions from other allies. De asemenea, apreciem foarte mult contribuția esențială a Portugaliei la programul nostru pentru avioanele multirol destinate forțelor armate, precum și achiziția cu succes a altor 5 avioane F-16. Așteptăm cu nerăbdare să colaborăm pentru modernizarea ulterioară a tuturor componentelor din cadrul acestui program de apărare. We also highly appreciate Portugal's essential contribution to the multi-role fighter for the Air Force program, as well as for the successful acquisition
of another 5 F-16 aircrafts. We look forward to collaborating for the further upgrading of all components within this defense program. Domnule președinte, domnule prim-ministru, dragi ofițeri și militari, vă mulțumesc tuturor foarte mult pentru prezența astăzi aici la Caracal. Your Excellency, Mr. President, dear Prime Minister, dear António, dear officers and soldiers, thank you very much for your presence here in Caracal. Mulțumesc. Vă mulțumesc tuturor. Thank you. António, thank you. Thank you. Very good. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Let's go and take some pictures with. Yes.